Bună ziua frumoși mei lei, bine ați venit dragii mei. Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate, valabilă pentru luna noiembrie, bineînțeles, și pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în zodia leului. Începem ca întotdeauna cu iubirea și cu cei care aveți deja o relație, să vedem care este o dinamică, să zicem, sau pur și simplu care sunt energiile pentru voi. Nu are cum să fie pentru toată lumea, încercați să înțelegeți, dar mă rog, poate reușim să ne conectăm la cât mai mulți dintre voi. Hai să vedem. Leii care au o relație. Primele 3 mesaje pentru voi, dragii mei, în ale iubirii. Începem. Primul mesaj. Avans. Poate veți simți un avans în relația voastră, indiferent ce înseamnă avans pentru voi. Relax, relaxare. Poate puteți în sfârșit să vă relaxați, să nu mai existe atâta tensiune în voi, îmi vine să zic. Și autovalorare. Wow! Ține de tine să pui un preț, îmi vine să zic, pe munca pe care ai făcut-o în relația asta, pe avansul, sau mă rog, avansul, cum să zic, progresul pe care îl vezi în această relație și îmi vine să zic că sfatul cel mai mare este încearcă să te liniștești un pic. Acest mesaj cu relax ne arată faptul că probabil n-ar strica să începi să te odihnești odată. Da. Decide. Este o lună în care probabil ți se spune să decizi odată. Dacă tu ai ajuns în punctul ăsta al relației tale, fie ea cum a fost, da? Parcursul acestei relații, mă refer. În momentul în care pășești în această lună noiembrie și vezi că există un mic avans, domne, uite un pas, așa ceva se simte, da? Această persoană face un pas spărgând acest zid. Ne arată că ceva se simte, că se schimbă. Încearcă să te relaxezi. Încearcă să... Aici cu autovalorarea este ca și cum observă că dacă acest avans a avut legătură cu faptul că tu ai început să te ocupi mai mult de tine, de fapt, și nu doar de celălalt sau doar de relație, și vezi acest mic avans, încearcă să gândești un pic, pentru că aici nu e vorba de a lua o decizie dacă vrei să avansezi sau nu. Vom vedea ce spun cărțile tarot și vom vedea dacă putem să schimbăm ceea ce simt în momentul de față. Dar e vorba aici de a trece prin filtrul rațiunii și prin filtrul inimii, da? Și inima și mintea trebuie să se pună de acord că poate acest mic avans pe care îl vezi este pentru că tu ai început să te pui mai mult, atenția ta să fie mai mult către tine și mai puțin doar către celălalt sau către relație, da? Asta simt în acest moment. Hai să vedem ce spun cărțile de tarot și cum putem să combinăm aceste mesaje ale oracolului. Să vedem pentru leii care au o relație. Șapte de monede. Turnul. 6 de spade. Poate că acest avans pe care îl vedem în primul mesaj, dacă încă nu-l simți, nu-l vezi, poate că aici ți se spune să analizezi un pic la ce evenimente din trecutul acestei relații trebuie să renunți. Pentru că, dragii mei, aceste cărți s-au așezat așa. Eu nu pot să le interpretez altfel. Voi, dacă vreți să le interpretați altfel, puteți să o faceți. Dar eu țin foarte mult cont de poziția cărților când fac o interpretare în tarot. Aici vorbim despre faptul că 7 de monede este cu spatele la acest turn și la acest 6 de spade. Mie vrea să-mi spună că dacă tu analizezi ce poți face de acum înainte, ce semințe poți să pui, da? Ce investiții să faci tu, partea ta, în această relație și nu te mai uiți la acest trecut în care tu simți că
ți-a atârnat foarte mult în suflet, că practic ceva s-a distrus în tine, în evenimentele din trecut. Dacă nu le mai prestezi atât de multă atenție și te centrezi doar pe a pune semințe noi în această relație, atunci vei simți un avans. Aici este vorba de a ne da seama, da? De a ne trezi, că turnul de a vine cu iluminare, cu trezire, să ne dăm seama că de fapt tot ceea ce noi am susținut, da? Toate traumele toate evenimentele urâte din relația noastră, le-am tot susținut în viața noastră, le-am tot ținut prezente. E momentul să ne dăm seama că, doamne, nu a fost tocmai ok, pentru că n-am văzut avans. Acum, dacă eu încep să însămânțez altceva, voi vedea altceva în relație. Da? Dacă nu s-a întâmplat încă, să vezi sau să simți că există un mic pas către mai bine în această relație. Dacă deja ai simțit și vezi că începe să se miște lucrurile înspre bine între voi, aici este vorba doar despre, ok, am învățat, Domne, în trecut, pentru că în momentul în care vedem cu adevărat și ni se deschid ochii și înțelegem că toate evenimentele alea, hai să le dăm un sens într-un fel sau altul, da? Pentru că de aia vorbim despre o analiză. O analiză pentru a înțelege, să le dăm un sens acelor evenimente. Încercăm să facem eforturi aici și în 7 de monede trebuie să avem răbdare, să vedem acum, dacă încercăm să dăm un sens acelui trecut, probabil că putem să ne așteptăm la alte rezultate benefice. Da. Foarte interesant aici cum vin mesajele pentru voi. 10 de spade, e momentul să se termine odată pentru totdeauna o agonie, care o tot târâți de mult timp. Magicianul și luna. Încă există frici, temeri, există, hai să spunem așa, reticențe, traume, sunt foarte multe traume în această relație, cel puțin pentru unii dintre voi care vă regăsiți. Nu are cum să fie pentru toată lumea, cum am zis la început. Dar, având energia magicianului aici, în mijlocul acestor cărți, între 10 de spade și luna, mie vrea să-mi spună că dispuneți de mult mai multă înțelepciune aici, dispuneți de mult mai multă, nu neapărat maturitate, că nu neapărat vorbim despre dacă sunteți sau nu maturi, asta fiecare dintre noi o simțim. Și știm cum să ne înfruntăm de acum înainte problemelor din relațiile noastre. Na? Vorbim despre faptul că acum ai mult mai multă încredere în tine, cu toate că încă mai există temeri, mai există aici dubii, dar ai puterea să închizi odată pentru totdeauna poarta acelui trecut. E vorba de a încheia un ciclu care a apărut interminabil foarte mult timp. Poate unii dintre voi de 6 ani vă zbateți aici cu niște probleme. Nu neapărat 6 ani, pot fi, dacă vreți, multiple de 6, da? 6 luni, 7 luni, cam și numărul 7 aici, 10 luni, numărul 1, un an, ce să zic, dragii mei, nu, în tarot este practic aproape imposibil să aflăm timpul, dar putem să facem anumite combinații. As de monede, vedem, pași de monede, diavolul, până nu scap de acest bagaj, unul dintre voi este obsedat, dar nu vorbim de obsedat că e nebun, da? Nu. A rămas cu o traumă atât de mare încât a devenit o obsesie. Acea trăire, acele, nu știu, poate te-ai simțit trădat sau ai fost trădat, de ce nu? Aici avem eremitul la capătul cărților. Poate că s-au întâmplat multe lucruri în trecut în relația voastră, ori tu te-ai simțit trădat, ori
cu adevărat ai fost trădat. A existat aici o altă tentație din exterior pentru unii dintre voi. Ori tu ai trădat. De ce nu? Se poate citi viceversa întotdeauna când vorbim despre cupluri. Și aici cineva a rămas cu o pată mare, cu o pată mare, cu o mare traumă. Încă nu s-a vindecat. În momentul în care conștientizăm cu adevărat, Domne, ok, s-a întâmplat. S-a întâmplat ce s-a întâmplat, Dumnezeu știe, eu nu am de unde să știu. Eu pot să trag aici concluzii diferite în care să zic, da, Domne, ai avut parte de manipulare, de minciună, de trădare, nu știu, te-a înșelat, bă, ai vrut să rupi relația, te-ai simțit ca ultimul om de pe planetă, ce să zic, te-ai izolat, ai avut, ia uite, depresie, ai căzut peste tot, ai fost varză, noaptea neagră a sufletului, ai trecut prin ea, tu sau celălalt, voi știți, da? Dar aici vedem că rezultatele pot fi diferite dacă într-adevăr luptăm într-un fel sau altul cu toate elementele din noi, cu toată forța de care suntem capabili să ne ridicăm de la pământ, să lăsăm trecutul ăla, să nu mai vorbim despre el, să nu mai îl aducem tot timpul, cum spun, să nu mai existe atât de dureros, pentru că aici nu se vindecă dacă nu renunțăm atât la el. Dacă nu luptăm să facem altceva, să punem alte semințe, să putem să recuperăm această relație. Atenție mare, pentru că nu vreau să se interpreteze greșit. Dacă tu ai de-a face cu o persoană care e șmecherit așa, că aici vorbim despre magician. Magicianul înconjurat de lună, înconjurat de 10 de spade, este un mare, mare, mare trădător. Și mai face și pe ascuns. Și te și manipulează pentru că nu recunoaște în vecii vecilor că a făcut, Domne, ceva. Da? Aici e vorba despre, dacă tu ai de-a face cu acest gen de persoană, tu degeaba încerci să schimbi situația singur dacă această persoană nu investește. Dacă tu nu vezi că această persoană demonstrează că vrea, Domne, să se recupereze relația, aici e vorba de, e momentul să iei o decizie. Leule, nu mai poți să stai în așa ceva. Da? Pentru alții dintre voi, vreau să, hai să zicem așa, să precizez un singur lucru. Există o parte dintre voi care într-adevăr au suferit foarte tare aici. Că a fost vorba despre minciuni, că a fost vorba despre manipulări, că a fost vorba despre aventuri sau trădări. Unii dintre voi v-ați simțit atât de înjosiți și când leul se simte înjosit, este capabil să recurgă la orice tertipuri ca să aibă un... Nu știu dacă e vorba despre răzbunare neapărat, că nu am justiție aici. Dar voi spune ceva care probabil va deranja pe unii dintre voi, dar mai ales pe cei care vă regăsiți în acest aspect. Nu e pentru mulți. Energia ta fiind atât de... Ai căzut atât de adânc în depresie la un moment dat, ați avut sau aveți intenția acum, în această lună, să contactați cu o persoană care știe să facă, eu le numesc prostii. Voi puteți să le numiți magie neagră, puteți să le numiți farmece, cum vreți voi. Ori voi aveți impresia foarte, hai să o numim așa, înrădăcinată, că tu ai trecut prin ce ai trecut pentru că ți s-a făcut farmece și aici avem o problemă de disociere, da? Du-te la terapie. Ori
Pentru că ca să poți să afirmi așa ceva trebuie să ai dovezi. Tu n-ai cum să spui, vai, nu, am trecut prin ce am trecut pentru că mi-a făcut farmece Xuleasca și Xulescu, da. Iar pentru alții dintre voi vorbim despre faptul că voi sunteți tentați, foarte tentați, atenție. Aici vorbim despre bani pe care tu ești dispus o sumă de bani să o plătești. Ești tentat să contactezi cu un magician, cu un mag, cu un vrăjitor, dacă vrei, ca să ce? Ca să îți îndrepte lucrurile, să-ți facă farmece ceva pentru celălalt, ca să ce? Ca tu să vezi, ori să-l distrugi, pentru că aici vorbim despre distrugere, ori să ai alte rezultate, să poți să recuperezi persoana respectivă. Mare atenție, nu vă jucați cu focul, pentru că în momentul în care activați energii de genul ăsta, niciodată, sau în general, să zicem, din ce știu eu habar n-am să fac și nici nu vreau să aud de așa ceva, vorbim despre energii malefice activate, pe care nici măcar un magician nu știe ce să facă cu ele când le activează. Mare atenție în ce vreți să vă băgați, pentru că în majoritatea timpului nu cade pe persoana respectivă, cade pe altcineva. Da? Mare atenție, vă rog, mai bine duceți-vă la biserică, nu știu, și cereți iluminare de la Dumnezeu decât să cădeți în aceste tentații. Nu-mi place ce văd aici. Pentru unii dintre voi n-are cum să fie, bineînțeles, pentru toată lumea. Dacă vă simțiți tentați să faceți așa ceva, mai bine treziți-vă la timp și decideți altceva. Decideți să vă ocupați de voi, ieșiți din relația asta, pentru că nu are sens. Încearcă să fii lucid, îmi vine aici mesajul, nu știu, mi se transmite pentru cineva și ți se spune încearcă să fii lucid, că nicio magie nu va face să construiești ca tu să trăiești liniștit și să reînchegi această relație. Nici o magie. Aici e vorba despre trezește-te, depășește această relație dacă această persoană nu te mai vrea sau te-a înșelat de atâtea ori și poate ar fi timpul să te saturi. Decide să pleci de acolo. Poți să suferi cât ai nevoie să suferi, plângi, tăvălește-te, fă ceva, nu știu, fă orice. Numai nu cădea în această tentație, pentru că nu ai cum să ții cu forța, nici prin vrăji, nici prin altceva pe cineva lângă tine. N-ai nicio șansă să fii fericit așa. Nu știu pentru cine există această tentație de a vrut să mi se transmită acest mesaj. Caută maniera în care să te relaxezi, să te pui în valoare din nou, că există și alte persoane pe planeta asta care te vor iubi cu siguranță. Da? Ia-ți un timp și meditează, pentru că aici ceea ce vedem în această relație nu este tocmai sănătos. Ca să puteți să refaceți relația, cei care aveți cu cine și uite, partenerul tău sau nu știu, habar n-am, tu ai căzut, Doamne, în tentație, te-ai dus, ai avut o altă aventură sau, nu știu, o relație paralelă cu relația de acasă, dar te trezești sau te-ai trezit sau s-a trezit celălalt la timp și poate da, nu recunoaște sau poate habar n-am ce zice acolo, poate încă te minte. Dar dacă într-adevăr aici vedem că ceva s-a mișcat între voi și încet, încet, parcă se văd niște schimbări, investiți în continuare în relația asta. Dar e vorba de a investi, să îl faci și pe celălalt să vadă că trebuie să investească. Da? Ca să vă recuperați relația, aici există șanse. Dar trebuie să ieșiți de aici din obsesia asta de aoleu ce mi-ai făcut, aoleu, aoleu, aoleu. Da. Buf.
Da, foarte apăsătoare aici talarea voastră. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii, dragii mei. Nu uita că trebuie să te pui în valoare pe tine. Cum să fim din nou, hai să zicem așa, tentanți. Tentanți. Tu să fii tentație pentru partenerul de viață dacă tu ești așa plângăcios toată ziua, aoleu ce mi-ai făcut, aoleu nu o să te iert niciodată, aoleu așa într-un mod foarte obsesiv, da? N-ai cum, ăla nu o să mai uite la tine că s-a săturat, Doamne iartă-mă, până peste cap, chiar dacă el a fost ăla care te-a înșelat. Ca să ne înțelegem, da? Ori schimbi placa și faci altcumva în relația asta, dacă vrei un avans, ieși de acolo, ridică-te de la pământ și pune mâna și fă. Dacă nu vezi rezultate, degeaba te obsedezi cu persoana asta, dă-i drumul persoanei esteia, decide odată, pleacă, rupe relația, fă ceva, că te duci mai rău la fund dacă nu schimbi într-un fel sau altul viziunea față de ce s-a întâmplat, dacă încă mai vrei să fii cu partenerul ăsta, dacă nu mai vrei să fii, dacă vrei să fii cu el, trebuie să faci altcumva. Dacă mai vrei să stai aici, n-ai cum să mai stai în aceste energii, ca să ne înțelegem, da? Insist. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Pune-te în valoare, cum am zis. Ai grijă de tine, domne, fă-te frumos, fă-te frumoasă, îmbracă-te frumos, parfumează-te, du-te, schimbă-ți look-ul, habar n-am, fă ceva care pe tine să te facă, du-te la sală, du-te și fă ceva doar pentru sufletul tău, ca să poți să devii din nou, într-un fel sau altul, atractiv în ochiul celuilalt. Că normal că se uită peste gard, de exemplu, da, aici între ghilimele, da? Dacă te vede toată ziua numai în depresie, plânsă și ce știu eu, asta așa pentru femei, că în general noi suntem astea tragice și mamă, da, încă vrem să stăm acolo, știi? Adică nu are sens, nu face sens. Atracție, uite, deci aici este nevoie să se producă din nou o atracție între voi, să-l atragi pe celălalt la tine și n-ai cum să-l atragi spunându-i toată ziua bună ziua într-un mod obsesiv, nu o să te iert niciodată, bla bla bla, ce știu eu, ce mai zici pe acolo. Sare și piper. Cam asta e investiția probabil care trebuie să o faci. Copii, ce treabă au copiii aici? Pentru că indiferent că aveți copii sau nu aveți copii, de ce îi băgați în căcaturile voastre? Îmi cer scuze, uite așa că mi-a zis cineva la, mai știu la ce zodie am vorbit urât iarăși, la Săgetător cred, la etalarea asta de provocare și surpriză și am vorbit niște prostii pe acolo și mi-a zis că la o doamnă nu-i stă bine să vorbească așa. Da, uite, eu mă simt la fel de doamnă și când zic cuvinte de-astea mai vulgare, să zic așa, nu mă face mai vulgară sau mai finuță dacă nu. Ce treabă au, de ce băgați copiii, dacă aveți copii, bineînțeles? Sau de ce Dumnezeu să străznească prin cap că dacă îi faci un copil, ăsta o să stea cu tine? De ce, Doamne iartă-mă, copiii au de văzut în pănărămile astea? Lăsați copiii deoparte. Dacă voi stați pentru copii în relația asta și trăiți în continuare așa plângăcioși și chinuiți și toată ziua vă plângeți și doar pentru copii stați, din nou avem o problemă. Dragii mei, duceți-vă, dragii mei, și faceți o terapie de aia de șoc, pentru că altfel o să rămâneți, o să nebuniți, o luați razna aici. Diavolul poate aduce nebunie, atenție. Atât a trecut și atâta noapte neagră a sufletului, păi cât crezi că mai ține corpul ăsta al tău și mintea asta și sufletul? N-are cum, se duce și se duce la nebuni. Asta vrei? Încearcă să discerni, pentru că aici ai de trecut prin filtrele minții, sufletului, ce Dumnezeu faci. Ok. Da, foarte personală această etalare. N-are cum să rezoneze, bineînțeles, cu mulți dintre voi. Nu mai am altceva pentru voi. Hai să vedem, trecem la cei singuri. Când zicem singuri, vorbim despre cei burlaci, separați, divorțați, văduvi, de ce nu, da? Toți cei care sunteți singuri în acest moment
Să vedem pentru luna noiembrie ce se arată pentru voi, dragii mei, ca energii din punct de vedere amoros, emoțional, sentimental și așa mai departe. Hai să vedem. Pentru lei singuri. Primele 3 mesaje. Ok, unul a vrut să sară, o să-l luăm imediat. Mai amestec un pic. Protecție, protejează-te, îmi vine să zic în momentul de față, sau poate tu ești pe protecție, vom vedea ce vor să spună și cărțile de tarot. Reconsideră următorul mesaj și toleranță. La capătul cărților, abandon, da, este foarte clar aici, pentru unii dintre voi încă sunteți în trecut, încă plângeți, încă vă doare faptul că ori ați rupt o relație, ori ați fost abandonați, din două una, și sunteți în gardă, sunteți pe protecție. Nu v-ați revenit. De când s-a întâmplat acest abandon, nu v-ați revenit. Sunteți tot timpul în gardă, vedeți numai dușmani în jurul vostru, vedeți tot timpul că toată lumea are un interes, toate persoanele care vor să intre în viața voastră, la un moment dat or să vă facă să suferiți. Aici vorbim despre această credință pe care o ai din cauza faptului că încă nu te-ai vindecat după acest abandon. Ești pe protecție totală și aici ți se spune, hei, mă reconsider un pic. Cred că ți ajunge cât ai stat acolo. Aici avem numărul 78. Nu cred că stai de 7 ani sau de 8 ani sau de, nu știu, uite, poate stai de 7 luni, de 8 luni în starea asta, de 15 luni, 8 cu 7, 15, nu? De un an și ceva. Tu știi. Și aici se spune, ok, îți ajunge, leule, îți ajunge cât stai atât în gardă. Reconsideră un pic ce a fost, ai plâns, ai jelit cât ai avut nevoie, ajunge. E ca și cum aici se spune, nu mai tolera. Nu că nu mai tolera, că tolerat înseamnă să stai să înghiți. Nu mai tolera îmi vine să spun trasul ăsta înapoi. Da? Fă cumva să găsești în tine puterea asta, pentru că aici avem o pumă, da? Caută puterea să te ridici. Ieși din starea asta, fă ceva. Ce-o fi, nu are importanță. Să poți să ieși de acolo. Această situație nu se mai poate susține, mi se transmite pentru cineva. Această situație nu se mai poate n-ar mai trebui să existe, nu se mai poate tolera, de-aia spun. Cât vrei să mai jelești? Cu cât mai mult suferi încă, da? Cu atât mai mult aici scutul ăsta de protecție se va face din ce în ce mai dur. Nu va mai putea nimeni să pătrundă în sufletul tău. Un alt mesaj care mi se transmite pentru altcineva. Depinde câți ani ai. Eu aici, atenție, am, numere maestre aici. Am numărul 33, am numărul 44, 44, ca să fiu o finuță, 33 și 78. Poate te-ai născut în 78. Dacă te-ai născut în 78, la mulți ani, ești de seama cu mine. Alții dintre voi poate aveți 33 de ani, poate alții aveți 44 de ani. Cât mai aveți de gând să stați așa? Sunteți super tineri. Dacă ești în 78, ai 46 de ani. N-ai cum. Mai ai de trăit încă pe atât cel puțin. Ridică-te de acolo. Mă uit în ochii tăi.
Ridică-te de acolo. Viața merită trăită. Reconsideră tot timpul ăsta pe care tu l-ai stat acolo, în durerea aia, în trecutul ăla. Și reconsideră cât de gros s-a făcut zidul de protecție. Hai să vedem ce zice tarotul. Marea Preoteasă. Cavaler de cupe și 10 de spade. Eu aici văd o persoană care vrea să te cucerească. O face foarte subtil. Pentru că știe că ești rănită. Știe că ai suferit foarte tare. E o persoană finuță, îmi vine să zic. Nu este o persoană care invadează spațiul tău personal. Îți respectă procesul de doliu, îți respectă spațiul personal. Dar intenția acestei persoane este să te cucerească într-un fel sau altul. Poate fi, dacă încă nu știi cine e persoana asta, prin intermediul unei persoane adulte, poate fi mama, poate fi o soră mai mare, poate fi o prietenă așa mai spirituală ca mine, să zicem, care prin ea probabil că vei cunoaște această persoană. Sau această persoană are o legătură comună între această mare preoteasă, cine e ea, că e sora ta, că e o mătușă, că e o prietenă, că e, nu știu, cine o fi, nu are importanță. Există o legătură între, e o prietenie comună între legătura pe care această persoană o are cu omul ăsta care vrea să te cucerească și tine. O aveți în comun pe această persoană. Probabil că cunoaște anumite amănunte din trecutul tău, acest om, această persoană. Și chiar și așa, cumva nu-l interesează că în momentul de față nu ești disponibilă. Într-un fel sau altul va încerca să tatoneze terenul, dar ți-am zis într-un mod finuț, nu este o persoană care îți invadează intimitatea. Te va lua cu binișorul, îmi vine să zic. Pași de spade. Te spionează într-un fel sau altul. Te caută pe ascuns, te caută pe rețele de socializare să vadă probabil poze cu tine, să știe cam ce fel de persoană ești. Azi de bute, interesant. 6 de cupe. Poate că va avea, la un moment dat va avea cred că cunoști persoana asta, nu știu de ce simt asta, din trecut, e parte din trecutul tău persoana asta. Ori este un fost prieten, o fostă prietenă, ceva, cândva ați avut ceva, nu neapărat că ați avut o relație. Pentru unii dintre voi e posibil să fie avut o relație cândva, cine știe, când ați fost adolescenți, dar nu v-ați mai văzut ani de zile, 10 ani poate, habar n-am. Aici ceva de genul ăsta ar putea să fie pentru unii dintre voi. Și acum, cu această prietenă comună, probabil într-un fel sau altul, au depunat amintiri despre voi și a adus aminte de tine, începe să te caute
pe rețele de socializare și probabil că vei vedea o invitație sau măcar un mesaj din partea acestei persoane într-un fel sau altul. 2 de spade. Nu, dar de ce te pui din nou așa? 2 de spade este încrucișarea aia despre care eu mereu zic. Nu și nu și nu și nu. Tu nu mai vrei să vezi. Nu mai face de-astea. Exact asta ne spune această combinație de cărți oracol. Nu te mai proteja atâta. Lasă plânsul la un dat. 10 de bâte. Magicianul. Dacă vrei, poți. Adidas Torsion și la voi. Am mai zis Adidas Torsion, nu mai știu la ce zodie. Dacă vrei, poți, leule. Deci aici singura persoană care nu-și dă voie să se mai înhame, îmi vine să zic, la o relație, ești tu. La capătul cărților avem Rege de Spade. Regele de spade este, pentru mine, înseamnă judecătorul suprem. Este persoana coerentă din punct de vedere mental. Este persoana pragmatică, care zice, ok, conștientizez, domne, că am o mare problemă, am un mare fix aici, este fixist mental ăsta, dar este corect cu el, recunoaște față de el și zice, ok, recunosc că am un fix. Uite câtă mare obsesie am făcut aici, foarte tare. Câtă obsesie am făcut că nu pot, domne, să închid capitolul ăla din viața mea. Dacă tu ai această coerență mentală și știi că ești obsedat cu trecutul ăla sau cu persoana aia din trecutul tău care te-a abandonat, ce-ți rămâne de făcut altceva? Pentru că tu poți fi cât vrei de coerent și cât vrei de corect din punct de vedere mental și să zici, știu, sunt conștient că am o problemă de obsesie și nu pot să renunț la persoana aia din punct de vedere mental, emoțional, nu mă pot apropia de altcineva. Nu pot să las pe nimeni să mai intre în sufletul meu. Poți să zici la infinit acest lucru. Că știi, că ești conștient și așa mai departe. Ce te faci când tu vezi sau vezi că există alte persoane care sunt interesate să aibă o relație cu tine, intuiești cam cine sau intuiești cam ce hram poartă persoanele alea, pentru că leul e foarte intuitiv. Poate că inclusiv știi că ar putea să ducă undeva dacă îți dai voie să te deschizi. Poți să-ți schimbi viața aici, magie, faci magie singur cu mâna ta, dacă vrei poți, cum am zis mai devreme. Știi toate lucrurile astea și chiar și așa, tu nu mai vrei să te înhami, domne, la o relație. Unde e coerența? Pentru că aici vorbim de o inteligență, da? Ești inteligent, ești corect și spui, sunt obsedat. Ești corect și spui, simt, observ, văd acea persoană care are de gând, într-un fel sau altul, să aibă o relație cu mine. Poate fi o relație aici care cu foarte mult potențial. Magicianul vine cu foarte mult potențial. Văd potențial în persoana aia. Ce, Doamne, iartă-mă fac? Ce fac, Doamne, aici așa? Da? Nu crezi că ar trebui să începi să reconsideri? Cine se joacă de șoarecele și pisica în viața ta ești tu. Cu ce te joci? Cu abandonul ăsta, cu obsesia asta față de persoana aia care te-a lăsat, care ce știu eu. Deci aici e vorba de, ai toate șansele să începi o nouă relație cu această persoană finuță care încet, încet o să încerce cumva să intre, să aibă intrare, să te invite pe undeva și tu, îmi vine să zic că ar trebui să-i dai o șansă. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău, dragii mei. Doar de tine ține să zici gata, ajunge cu atâta
obsesie față de ăla din trecut sau aia din trecut. Aici e vorba despre finaluri, 10 de bâte, 10 de spade. Nu mai amâna finalul ăsta, este vorba despre asta, nu mai amâna finalul, nu mai amâna să se termine odată, să îngrop trecutul ăla. Ești tânăr încă aici, vorbim de persoane tinere. Da. Hai să vedem ce zic îngerii iubirii. Mie vine să zic că această persoană, pentru alții dintre voi, ce vreau să zic este că mie vine să zic că această persoană ți este dragă și te atrage și pe tine, doar că aici avem mamă, cât am mai bagajul din trecut și obsesia aia că nu-ți dai voie. Dacă ți-ai dat voie, ai simțit mult mai mult și vei vedea mult mai mult potențial în această relație. Pentru alții dintre voi, mare atenție cu obsesia asta la altă, în care să ziceți, nu vreau pe altcineva decât pe cel cu care eu am avut o relație. Obsesia asta nebună aici. Da? Ăsta, diavolul ăsta, că m-a fermecat, că m-a omorât, că vreau, că îl vreau înapoi, că mamă cât am mai obsesie aici. Doar asta aveți în cap. Voi sunteți ăia obsedați care stați cu ochii pe toate rețelele lui de socializare, da? Sau ale ei, da? Și nu mai vreți să vedeți și să auziți de nimeni altcineva. Sunteți ca niște catâri din aia așa care doar pe aia o vedeți, doar pe ăla îl vedeți. Stați obsedați cu calculatorul, cu telefonul în față toată ziua să vedeți ce mișcări face. Și să vedeți cum faceți voi să-l aduceți înapoi aici. Voi nu vă dați seama cât de mult rău o faceți. Dă-ți vălul de pe ochi, dă-ți vălul jos, domne, trezește-te odată, că nu faci decât să-ți îngreunezi viitorul tău. Aici vorbim despre o suferință continuă pe care tu ți-o provoci stând și spionându-l pe celălalt să vezi ce mișmașuri emoționale poți mai faci ca să-l aduci înapoi în viața ta. Doamne ferește, nu, îmi pare rău să... Na, nu mai am, vreau să mai am nicio altă expresie în plus, nu mai zic altceva. Hai să vedem ce zic îngerii iubiți. Suflete pereche. Pentru voi ăștia obsedați care vreți persoana asta în trecutul vostru, voi ați luat o razna pentru că voi sunteți băgați aici în chestiile astea cu aoleu, ăla a fost sufletul meu pereche, n-are cum, domne, că altfel eu nu eram așa obsedat, n-are cum că eu altfel nu s-ar fi, cauți motive și bagi cu sufletele pereche, du-te și fă-te bine, du-te la psiholog, că ai o mare problemă cu capul aici. Pentru alții dintre voi, sufletul ăsta pereche este pentru ceilalți. Sufletul pereche este persoana asta care încearcă, într-un fel sau altul, să aibă intrare la tine și tu nu îi dai voie. Da? Dă-i voie. Că probabil o să te surprinzi. O nouă iubire. Ce mai vrei să-ți mai spun? Și pentru cei cu obsesia, e vorba despre altcineva, probabil, care este sufletul vostru pereche, nu ăsta care sunteți voi obsedați. Deschideți-vă, dragii mei, că există multe alte persoane în viața asta, da? Și chimie. Există multă chimie între tine și această persoană, după cum am simțit să spun. Tu te simți atrasă de persoana asta, da? Nu pentru ea, obsedații pentru ceilalți. Simți o anume atracție, simți o conexiune cu persoana asta, doar că tu, cu blocajul tău, cu protecția ta, cu scutul tău protector, nu-i dai voie. Dar de simțit simți ceva. Niște fluturași există în stomacul tău, în ceea ce privește persoana asta. De ce? De ce nu te deschizi?
Pentru aceia dintre voi care aveți o obsesie pentru cel din trecutul vostru, voi, dacă sunteți în lumea asta, că vezi, Doamne, a fost sufletul meu pereche și ce am zis eu mai devreme și nu vă deschideți să vă căutați o altă persoană, între voi singurul lucru care a fost, și de aia pentru tine a devenit o obsesie, partea sexuală a fost foarte puternică aici. Atracția a fost foarte mult chimică între voi, pur animalică. Și tu ai făcut o obsesie. Probabil că a fost cel mai bun sex pe care l-ai avut vreodată în viața ta cu cineva. Și de acolo te-ai dus la vale. Eu nu sunt psiholog. Eu nu te pot ajuta. Du-te la psiholog. Cam asta e. Da, nu mai am altceva. Trecem la partea financiară, la lucruri un pic mai serioase. Să vedem ce se arată din punct de vedere economic pentru voi în această lună. Hai să facem loc pe masă. Partea financiară, carieră, job, bani, tot ce înseamnă economie, da? Pentru voi. Luna noiembrie 2024. Trei de cupe. 4 de cupe. Interesant. 2 de monede. 2, 3, 4 avem aici. Pentru unii dintre voi îmi vine să spun nu vă bucurați înainte de termen. De ce? Pentru că nu e vorba că vor fi niște rezultate. Aici este vorba de două proiecte probabil pe care le aveți unii dintre voi. Sau aveți un proiect și un job. Și deocamdată jonglați între cele două lumi, să zicem așa. Eu aș spune că sunteți oarecum mulțumiți de ambele lucruri, doar că există prea multă exaltare, îmi vine să zic. Prea multă bucurie. Prea dai de băut așa la toată lumea, că acum îți merge bine. Da, e ok să fie pe o parte, e ok. Dar pe de altă parte, 3 de cupe înseamnă recoltă, înseamnă rezultate. Aici aceste persoane își permit să bea o cupă pentru că s-a făcut grânele, domne, și uite, au adunat recoltele și recolta este bună anul ăsta. Da. Dacă tu sărbătorești aici o recoltă pentru că încep să dea rezultate aceste două lucruri cu care mergi în același timp, că e și jobul merge bine și proiectul tău creativ merge bine, dacă vezi rezultate, e ok, dar aici eu nu te văd foarte, foarte, foarte mulțumit ca să fii atât de vesel, îmi vine să zic. Aici e ca și cum evaluează un pic mai mult cu 2 de monede. Evaluează cu adevărat cât de optimist ești în ceea ce privește acest al doilea lucru, pentru că dacă ai un job fix, de acolo știu și eu îți iei bani în fiecare lună, să zicem. Dar când vorbim despre un proiect, pentru că ai în cupe aici, și nu prea ești așa foarte, foarte, foarte mulțumit, vezi de ce, care e treaba și de ce ești totuși atât de exaltat în fața celorlalți, cel puțin. Poate că tu când ești singur aici, cazi te neci așa în paharul cu melancolie. Dar când ești în prezența altora, la prietenii tăi, de exemplu, le zici că mamă, ce bine îți merge. Dar nu știu acum, că nu e nicio critică, asta simt să transmit. Hai să vedem mai departe. Cavaler de spade. As de monede. Roata norocului.
vrei să demonstrezi ceva cuiva, pentru unii dintre voi probabil că vreți să demonstrați unor prieteni sau unor persoane care poate n-au crezut în voi și poate au stat așa, uite, ăsta îl arată cu degetul pe celălalt, ca și cum îl ceartă, da? Ăsta e cavalerul de spade care zic eu, care are limba ascuțită. Poate au existat prieteni de-ai tăi sau persoane apropiate din jurul tău care ți-au tot zis, faci tu, las, că o să vezi că nu o să meargă proiectul ăsta, habar n-am, prostii de genul ăsta, nu? Și ceea ce faci e ca și cum faci pentru că tu trăiești așa în stări ciudate, când ești bine, când ești rău, dar în fața acestor persoane tu vrei să le demonstrezi că ție îți merge bine aici, că tu ești pe plus. Atenție! Aici nu e vorba despre faptul că eu zic că tu vrei să arăți o fațetă. Dacă ai un job și ai și un proiect pe rol, ocupă-te de ele. Te văd cu un grup de persoane cu care probabil că unul dintre aceste două proiecte, da, îl ai împreună cu alte persoane. Ce nu-ți convine acolo? Pentru că există ceva ce pe tine nu te convinge într-un fel sau altul. Nu fi tu cel care critică și arată cu degetul. Aici este vorba despre probabil că trebuie să făcute investiții mai mari sau trebuie schimbat ceva. Încercați să nu fiți critici și nici să fiți apatici și nici să vreți să demonstrați nimănui că voi sunteți șeful sau că voi aveți dreptate sau că abar n-am, sau că o să-ți meargă bine. Nu ai nevoie să demonstrezi nimănui, pur și simplu este vorba despre o perioadă de adaptabilitate. Ca noi să putem să menținem două proiecte deodată sau un job și un proiect, mai ales când vorbim că un proiect îl avem în comun cu un grup de persoane. Aici, cum ducem la bun sfârșit un proiect împreună cu alte persoane când noi între noi suntem atât de diferiți? Nu putem să stăm să arătăm cu degetul. Din cauza ta nu se mișcă treaba. Nu știu, habar n-am. Eu, uite, simt așa, să transmit lucrurile astea. Da? Să nu ne punem coroana pe cap, nici noi și nici să-i lăsăm pe ceilalți să-și pună vreo coroană, că nu e vorba despre asta, ci este vorba despre a încerca să menținem pe linia de plutire acest proiect, să facem schimbările care trebuie să făcute, ca oamenii să ne înțelegem, să existe armonie aici între noi, da? Nu să stăm doar de fațadă, vezi, Doamne, noi facem o afacere împreună, dar mie nu-mi place de ăștia sau trebuie să stau toată ziua cu gura pe ei, că dacă nu fac nimic. Mare atenție, aceste atitudini nu duc, da? Te duc în stări ciudate în care o să fii când foarte exaltat, foarte bine, când o să fii părjolit așa pe dinăuntru și o să trăiești un iad cumva. Nu, da, deci asta simt aici să transmit. Nu știu pentru cine este etalarea asta. Împărăteasa, as de cupe, nebunul. Dragii mei, dacă lucrurile se fac diferit, potențialul este imens. Aici se poate lua de la zero, da? Moartea, e nevoie de o mare schimbare radicală. Foarte radicală schimbarea trebuie făcută. Și în atitudinea voastră, probabil, ca ca grup de persoane mă refer, atitudinea trebuie schimbată, încrederea în proiect trebuie să existe și curajul de a porni, pentru că aici e ca și cum încă suntem în cântăreală, încă nu l-am pornit proiectul, dar stăm așa și ne criticăm probabil, stăm și ne scoatem ochii, sau nu că ne scoatem ochii, scoatem în evidență ce face unul, ce face celălalt, ce nu face și așa mai departe. Ce-ar fi să ne strângem așa ca oamenii, ca prietenii și să avem o discuție de asta foarte clarificatoare în care să zicem, băi, noi avem potențial, fiecare dintre noi avem capacitatea să creăm în felul nostru, pentru că toți suntem creativi, suntem buni la ceva, de ce să nu scoatem în evidență aceste calități? Da? De ce să nu
credem că putem, dacă ne dăm voie ca fiecare să vină cu ceea ce este el bun să facă, și vedem, le punem pe hârtie, le cântărim, vedem ce schimbări putem să facem, vedem cât trebuie să investim. Deci aici e vorba despre, ok, cu vorbă bună, cu voie bună, cu conștientizare că fiecare dintre noi suntem capabili să creăm lucruri diferite, atunci, da, atunci există mare, mare, mare potențial să fie un proiect din nota 20 și să ajungeți departe cu el. Potențialul este infinit. Nebunul are un potențial infinit. Ok, în combinația asta mai ales, nici nu am ce să zic altceva. Dar trebuie să conștientizăm că nu putem să stăm. Uite-l pe ăsta, deci e foarte tare imaginea asta. Îl umilește pe celălalt, îi zice niște lucruri care... Da. Hai să vedem un card de aici. Lider. Aici vorbim despre a lidera. Preia conducerea acestei situații. Aha, dragi mei, voi sunteți un lider. Preia tu frâiele, îți spune acest card, fii tu liderul. Dar ține minte ce am zis mai devreme. Nu prelua frâiele acestui grup de persoane așa. Nu. Așa. Mie mi spun cu inspirație, arată-le celorlalți într-un mod foarte elegant și educat, inspiră-i, tu ești semnul zodiacal care e cel mai bun să inspire pe ceilalți, să vadă potențialul din ei, arătând cu exemplul. Da? Fii un exemplu aici, nu e vorba să fii tu, să iei sabia și să tai toate capetele, nu despre asta vorbim aici. Nu. Nu pot să zic altceva. Tu trebuie să dai exemplu și să-i faci pe ceilalți să creadă că sunt capabili, că împreună veți fi capabili să dezvoltați acest proiect și să aibă succes. Da. Foarte tare. Bun, hai să vedem și cu sănătatea ce se arată pe partea sănătății în luna noiembrie pentru voi. Am simțit așa un puf, l-am lipit pe buze. Ok. Hai să vedem. Moartea. 7 de bâte, 8 de monede, 9 de monede, 4 de monede, multe monede, as de cupe, steaua, pași de monede, as de monede. Foarte interesant, roata norocului. Te văd cu stări foarte schimbătoare.
Ai momente sau vei avea momente în această lună noiembrie în care probabil vei fi foarte radical și vei zice gata, nu mai vreau să mănânc prostii, gata, nu mai vreau să, nu știu, să mai fiu atât de, ce știu eu, poate statornic sau nu mai vreau să stau încuiat în casă, trebuie să ies afară, să mă plimb, să îmi mișc coastele, să slăbesc, să, nu știu, habar n-am, tot felul de chestii. Și te văd foarte, foarte radical. Aici vei pune niște condiții cuiva. Dacă există cineva care te împiedică să ai o viață sănătoasă, aici te văd foarte radical. Pentru că tu ai fluctuații de sănătate, îmi vine să zic. Ai stări, poate, de ce nu emoționale, în care ai cădere așa, poate te ia amețelile, poate circulația proastă din cauza că aici ai devenit foarte statornic nu, cum se zice, sedentar, pardon, statornic. Da, râd singur aici. Ai devenit foarte sedentar, ai devenit foarte rigid, oasele te doare spatele, coloana, tot, ești anchilozat sau închilozat, nu știu cum se zice. Și aici e ca și cum gata, domne, cu moartea, prima carte ca și cu 7 de băte, ca și cum gata. S-a terminat. Eu mă duc, mă apuc de sport, mă apuc să ies, mă duc să-mi cumpăr mâncare sănătoasă de la țăran dacă ai posibilitatea, te vei duce în extrema cealaltă în care zici gata, la revedere, tu fă ce vrei, fă borș, că eu am grijă de mine. Pentru că aici este o limită pe care o impui, mie vine să spun că eu o impui cuiva care, într-un fel sau altul, te ține acolo într-un fel de zonă de confort. Acum, dacă nu e vorba de altcineva, vei fi radical tu cu tine, da? Vei zice, gata, leule, ți ajunge cât prostii ai mâncat, cât de mult ai stat în casă sau cu curul pe scaun la birou, treci la treabă. Și aici te văd că în foarte scurt timp te vei recupera. Adică vei reveni la ceea ce tu erai înainte. Cum erai în adolescență, poate așa, nu știu, 90, 60, 90, habar n-am, aici te văd investind în tine. Nu văd probleme de sănătate periculoase. Unii dintre voi ați trecut printr-o cumpănă, îmi vine să zic, care într-adevăr v-a lăsat anumite sechele, dar sunteți pe drumul cel bun. Aici, de ce nu? Unii dintre voi ați suferit ori de o boală, ori a existat o boală care a recidivat, a doua oară când s-a întors, să zicem, într-un fel sau altul, dar sunteți pe drumul cel bun. Nu pot să zic altceva. Există o recuperare aici, o vindecare, încet, probabil că nu o să se producă lucrurile foarte repede, dar vedem că atâta timp cât respecti ceea ce trebuie să faci, ceea ce spune medicul probabil, aici vedem fără niciun fel de problemă o vindecare, da? Dacă nu a recidivat deja o anumită stare de sănătate pe care a avut-o, e posibil să recidiveze în această lună. Ceva ce tu ai crezut că ai depășit, ceva ce tu ai crezut că s-a terminat, e posibil să trebuiască să te înfrunți din nou acelei, da, nu știu, hai să zicem boală, că nu știu cum să zic altfel, da. Hai să vedem un card. Rămâi centrat, ți se spune. Cum am zis mai devreme, atât timp cât tu faci ce spune medicul, indiferent că recidivează sau nu această boală, dacă rămâi centrat și faci totul ca la carte, aici vedem vindecare fără niciun fel de problemă. Deci sunt convinsă că va exista vindecare. Centrează-te în a rămâne într-un mod conștient relaxat. Da? Asta ne spune aici. Cu cât mai stresantă este ziua,
Um, tu ar trebui să fii din ce în ce mai centrat și mai calm. Cu cât vezi că e mai stresantă perioada, cu atât trebuie să faci toate eforturile să rămâi cât mai calm posibil. Învață. Obiectivul tău este să înveți că poți să-ți controlezi energia psihică. Foarte tare mesajul. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare.